Elena, bună ziua Bună, Ghenadie! și bun venit tuturor! Astăzi vrem să oferim o sesiune de investigație pe o temă foarte interesantă. Așa că, Elena, dacă ești pregătită, poți fi o poziție mai comodă pentru tine, pentru a te relaxa. Inspiră și expiră de câteva ori profund. Păi număra de la 1 la 3, iar la 3 vei vedea toate fluxurile informaționale referitoare la sărbătoarea Paștelui. 1, 2, 3. Tu ai zis sărbătoarea Paștelui, mi-a apărut solstițiul de primăvară ca sărbătoare inițială. Vezi fluxurile informaționale? Mi apare un soare, renaștere, văd imagini, nu informații. Minunat. Așa, Elena, la 3 elimin toate măștile, toate iluziile din spațiul tău. 1, 2, 3. Descrie ce vizualizezi. Mișcarea de rotație în jurul soarelui. A treia într-un ciclu de 12 luni. Care are legătură tot cu echinocțiul de primăvară, din punct de vedere astrologic. Inițial, această sărbătoare este convertită. Ea, de fapt, a plecat de la acest lucru în vechime, sărbătorirea înnoirii a acest echinox de primăvară, din punct de vedere spiritual, înseamnă înlocuirea vechiului cu noul în fiecare, cum să spun eu, de la nivel lăuntric până la nivel exterior. Că soarele vine și, cum să spun, învie, adică ajută la reînnoirea fiecărei celule. Nu vorbim doar de corpul fizic, cât și tot ce înseamnă, se observă la nivel de pământ cum înfloresc, încolțesc, știi, la nivelul acesta. Această sărbătoare a Paștelui este în continuare imagini convertită de către evrei în dreptul lor pentru a pune un fel de văl negru pe ochii neamului, îmi vine să spun, în care, ca o pătură neagră, se percepe energia, în care zici că li se astupă așa chakra 7 la populație și atunci se creează o supunere în masă prin cedarea sinelui. Iar aici se percepe din punct de vedere metafizic o entitate reptiliană care este cunoscut sub diverse denumiri
Allah, Iahve, Demiurg, arhitect în funcție de constructele mentale sau de fiecare ce a perceput. Mă refer la scrierile apărute, dar sărbătoarea în sine, ceea ce se sărbătorește în prezent, nu are legătură cu evenimentul, să spunem, a echinocțiului. Și văd această chestie de tăiere a miilor este o situație din ocultism, de jertfă cu sânge, exact ca în ritualurile de magie, se folosește sângele animalului, acest lucru și se mângesc oamenii și casele. Acest ritual face parte, de fapt, inițial din ocultism. Este o chestie preluată, mascată, aruncată sub o altă idee. Văd imaginea de praf în ochii a oamenilor și împoleită frumos, în sensul că se sărbătorește ceva divin. Nu mai intru în ceea ce se știe de prin religii, pentru că nu are de fapt nicio legătură cu realitatea și totul este un păgânism și un ocultism în prezent de acum 2300-2200 de ani. De când s-a trecut la monoteism, îmi vine să zic aici, așa se vede. Închinarea într-un singur sens către entitatea care ne supune, așa se vede. Și acceptarea și recunoașterea nației evreiești ca fiind, văd, știi, sângele lor, rasa care stăpânește pământul. Astea sunt imaginile care tot apar. Când pentru prima dată începe acest de la evrei văd că a pornit tot. De la evrei. Da. Se vede foarte clar de la evrei. În conflictele cu egipteni. Ai supune pe egipteni, adică făcând parte ca dintr-o altă facțiune, pentru că egiptenii în mare majoritate aveau ADN de Anunnaki și nu numai. Aici avem stăpânirea reptiliană, care pune bazele noi ordini mondiale, cum se spune, încet, printr-un sistem religios bine pus la punct și care această pătură neagră este supunerea, capul plecat, ca altfel numai prin, cum să spun, prin tot ce se știe în istorie, în numele acestei zeități, este doar cu vărsare de sânge. Deci, faptul că se sacrifică un animal arată exact că prin vărsare de sânge te supui în fața acestei zeități. Te sacrifici? Păi impunerea s-a făcut tot prin vărsare de sânge, prin agresivitate împotriva celor care nu s-au supus. Deci, cum să spun, arată exact ceea ce sunt emblema lor. Nu te supui, se face prin vărsare de sânge și tot se face. Deci, fapt, această tăiere a unui animal ca jertfă arată de fapt că te supui, nu?
că numai Da. prin vărsare de sânge Mhm. vei sta și rămâi, cum să zic, nu că rămâi, te supui, este o impunere. Dar arată, cum să spun, energia, emblema că sub cupola acestor și sub acestor entități, facțiuni, este doar cu vărsare de sânge. Ei nu acceptă altfel, pentru că ei sunt așa. Elena, a fost poporul evreiesc în robie la egipteni? Ai putea spune nu. Este scris, îmi vine cuvântul anapota, speculativ, inducții false, prin crearea, deci când spun false, mi apare un dom mare, ca o cupolă, pentru că n-am spus eu false, așa a apărut, care se pune deasupra oamenilor, ca un capac, știi, apare, ca un văl mare peste ochi, închiderea celui de-al treilea ochi la populație și în acest dom se creează ca o imagine, ca la televizor, holografică, în care zici că se infuzează în conștiința colectivă acest aspect. Observ cartea respectivă în care s-a scris inițial prima, mai groasă, nu restul, că sunt mai multe. Cred că sunt anumite culte de altă religie care acolo nu arată așa ceva, nu se relatează. În cartea aia respectivă se vede ca și cum este adusă pe terra deja scrisă. Evenimente nici măcar nu s-au întâmplat. Tot ce este relatare scrisă, vorbind de că sunt pergamente foarte vechi, dar nu sunt de-a cu 2000 de ani. Nu au existat de-a cu 2000 de ani sau 2000 și peste 2000, mai mult. Eu observ acum un fel de poporul evreu infiltrat în poporul egiptean pentru schimbarea ADN-ului. Îmi vine cuvântul seminției, asta s-a vrut, și au un fel de spionaj. Așa, ăsta e spionaj. Spionaj. Nu îmi vine alt cuvânt. A venit cuvântul potrivit. Poți continua, da. Adică totul e făcut calculat. Și uite, apare constant aceeași imagine, praf în ochi aruncat populației și în momentul când văd acest praf aruncat, iarăși se reliefează această cupolă. În moment, zici că dacă se ridică capacul, zici că toate conștiințele încep să se deschidă, Deschid ochii, deschidă ochii, da. Vreau să zic, acest eveniment, vreau să zic că lupta dintre Anunnaki și... Aici nu observ o luptă, fiecare facțiune are entități, are un ego aparte, atât personal ca și caracteristică, cât și dorința fiecăruia de, cum să-ți explic, de teritorială, de a deține teritoriu.
Doar că, într-adevăr, Izzy, Anunnaki se cred. Nu pot să spun neapărat se credeau, că se cred în continuare superior oricărei rase. Și automat, rasa reptiloidă ce face? Vine și te supune prin ceea ce sunt ei. Forță, agresivitate, viclenie, parșivitate, manipulare și legare la oi, ca să, cum se vede, praful acela care îl se percepe constant. Și totuși, ishodul poporului evreiesc din Egipt a fost o poveste? Îmi vine să spun, a fost o mânuire, O tălmăcire? o manipulare. Deci el a avut loc? Deci, Impus, da? poporul evreu, ca și ce s-a scris, nu a fost supus. Doar o mână de oameni infiltrată în poporul egiptean ca să creeze acel conflict la care s-a ajuns. Totul este o manipulare de scenă. Cine a fost Moise? Un personaj care a lăsat, îmi vine să spun channeling, canal deschis pentru a intra Informația în el. Nu. care a fost, au oferit Nu. corpul lui? Corpul, da. Canal deschis se vede. Pentru cine? Pentru entitatea supremă conducătoare, acest Yahweh, Joshua, oricum, orice denumire care o ia, nu, aici nu e relevantă. Toți din neamul care s-au scris în Biblie sunt din aceeași facțiune. Din aceeași echipă, da? Da. Care Așa vrei să ai cum aici. Care este ADN-ul unui reprezentant evreu? Au mix de ADN infuzat mai mult cu reptiloid. De a conduce. Prin asta înseamnă pe ceilalți îi supune doar prin prezență, nici nu trebuie să te ridice prea mult un deget. Se impun prin energia lor, prin cuvânt, prin ceea ce sunt. Capacitățile intelectuale, tot este o caracteristică care este introdusă în ADN? Rasa reptiloidă nu este, dacă nu are parte subliminală și conștiință, nu, au în schimb inteligență. Rasele, entitățile, fii atent acum că ai pus o întrebare cheie, în sensul că noi cădem într-o capcană, noi umanii credem că noi suntem noi inteligenți. Nu, toate entitățile au o inteligență aparte, a lor specifică, în dreptul lor. Nu suntem unii mai superiori ca ceilalți, nu desconsiderăm că să credem că ăla e mai prost sau mai deștept. Nu, noi avem această problemă, se pare, pentru că considerăm că dacă este entitate de altă natură e prost. Nu, au și aceea o inteligență și în general au mai multă viclenie comparativ cu noi, care avem noi umani. Înțelegi? Da, au o inteligență. Nu înseamnă că dacă nu are parte subliminală, nu are inteligență. Ba da, au. Da, au, cât de multe ori întrecem viclenie. Inteligența poate fi pe plus sau pe minus, adică inteligență în bine sau inteligență pe minus. Dar există. La toate entitățile. Nu contează natura. Noi avem credința asta în cap, că noi umanii
suntem mai inteligenți ca toți din cauza faptului că avem și pări subliminale. Aici este o fals. Inteligența există și o au ca și caracteristică toate entitățile, Au indiferent de... toți, numai că nu toți au suflet, nu? Vorbim de inteligență pe plus sau pe minus. Asta Da. este diferența între inteligență. Nu are nicio treabă cu partea subliminală inteligența. Oricum, nu dispun de suflet, da? Se știe, da. Se știe. Clar. Au fost apele Mării Roșii ridicate pentru a trece. Nu. Este iarăși A fost un cataclism acolo, un fenomen natural. Păi dacă am văzut cartea deja adusă și scrisă, care nu are legătură cu timpurile respective. Evenimentul care s-a descris, aceea ridicare a apelor ca la un tsunami, care s-a putut vedea și în Japonia, să spunem, când a fost tsunami, nu are legătură că a venit cineva cu o baghetă magică și a ridicat apa. Nu este un fenomen natural al planetei, pentru că în plăcile tectonice de desubt au avut loc niște mișcări. Fenomenul respectiv a avut loc cu mult timp înainte de ceea ce se știe ca și scriere, îl văd în altă era, îmi spune, în care aceste fenomene erau foarte dese pe Terra până s-au format continentele așa cum le știm noi, în multele mișcări ale planetei și nici măcar nu erau oameni pe pământ, ca să zic. În schimb, au fost puse într-o scriere ca să vezi ce frumos au făcut scenariu și au creat acel personaj cu bagheta magică care despune de acest Iahve ca să se creadă. Ai, ce wow este, ca să zic așa, să devină cât mai puternic în fața oamenilor, să inducă frica, uite la ce puteri supranaturale are, dar de fapt nu are. Ca să înțelegi, nu a ridicat nimeni apele și evenimentele respective nu s-au petrecut atunci, doar au fost scrise. Scuze, vreau să spun că și tu acum, dacă scrii o carte și conspectezi niște evenimente peste 5.000 de ani, nu se știe cine crede că atunci s-au petrecut, dar imaginația ta poate fi bogată. Tot ce este scris este Din pe păcate, jumate insuflat, nu? Din păcate, observ că nivelul mental al populației de atunci și ceea ce nu mai mă raportez și la prezent, că nu mai are rost, era nivelul de credibilitate foarte puternic, comparativ cu prezentul, înțelegi? Și în foarte mulți ani și în prezent, ceea ce se scrie se consideră a fi un adevăr. Adevărul absolut nu există. Este un adevăr în dreptul fiecăruia care l-a văzut. Deci, în continuare, văd această carte ca și cum este adusă, direct făcută, așa, dar evenimentul cu apele nu a avut loc în timpul scris atunci. Au mers poporul evreiesc 40 de ani prin pustiu pentru a-și găsi locul potrivit. Nu. Iarăși este un Mit. mit.
Nu există așa ceva. Este momentul când ai pus întrebarea, nici nu se deschide, este... Nu există asta. Nu există. Știi că nu există. Vreau să zic că poporul evreiesc sărbează acest pseudo-eveniment care este legat de echinopsiumul de primăvară, S-au legat ei de evenimentul în sine, ca mișcare de rotație a Pământului în jurul Soarelui. Nu, nici de cum de... Fii atent! În cultura egipteană se sărbătorea soarele. În cultura evrească au creat toată chestia asta mai mult pe supunere, cu vărsare de sânge, cu Dumnezeul lor, că sub Dumnezeul lor ești doar cu vărsare de sânge, că așa s-au impus. Au copiat o chestie deja existentă. Se simte, dacă intri în metafizic, se simte ura rasei reptiliene față de rasa Anunnaki. Se simte. Corect, n-ai cum să fii ca ăilalți. Da, și ei au dreptate să se simtă superior ăstorlalți. Aia știi ce zic. Ce ritualuri îndeplineau în timpul sărbării evrei? Acestui eveniment anual pe care îl socoteau foarte important pentru ei. Este exact ca un ritual de magie neagră. Vărsarea de sânge la 12 noaptea, când se bat ceasurile, când e lună plină, când soarele nu știu cum a fost, identic. Vărsare de sânge, ce exact nu este nicio diferență. Pentru că entitatea în sine cu asta se hrănește, că ei ăstea sunt. Ei arată exact ceea ce sunt, văd. Care este rolul pâinii în acest ritual, pâinii, a vinului? Asta este o istorie scrisă mai încoace cu pâinea și cu vinul. Eu nu o văd atunci, la începuturi. Wow! Pâinea închide glanda pineală. Grâu, ca și vorbim de atunci. Nu mă... Bine. Bine. Ce s-a vrut? Prin... îmi vine ca o inducție în masă. Ca să poți să supui, nu numai prin agresivitate, că ăștia sunt și vicle, nu sunt doar agresivi, trebuie să-i și înfometezi. Și atunci le dai cu țărâita, cu domicatul. Ca la animăluț, ca la cățel, știi? Și dându-i cât un pic, îl faci să-ți fie supus ție. De la mine vei doar primești asta. Știi? Este o chestie, manipulare emoțională. Are un efect. Da, se știe că e cercetat științific, că excesul de pâine, se spune
în popor că te prostește. Vorbim neuronal. Dacă mănânci doar asta, nu, cum să spun, se vede odată că nivelul de conștiință nu crește. Știi, pâinea arată ca o cocă, se umflă, știi? Când e ea umflată. Ceva se întâmplă și la nivelul glandei pineale. Are un efect. Vorbim de Bine, vorbim un pic mai creare târziu. dependenței. Ok. Da, vorbim un pic mai târziu de asta. Bine. Număr de la 1 la 3, iar la 3 mergi în momentul când este Isus, numitul Hristos, răstignit pe cruce. 1, 2, 3. Ce vizualizezi? Are loc așa eveniment? E un fel de răzbunare. Aici. Prin arătarea întregii populații că nu ceea ce s-a reliefat, că a murit pentru populație, s-a dus până iad și a desfăcut lăcașele sau ce a făcut, a scos sufletele din iad. Nu, asta este evenimentul în sine. Aici avem un conflict între cei care știm romanii și evreii și se interpune umanoizii cu ADN pleiadian aici. Evenimentul cu învierea este o hologramă. Deci avem, în istorie este mult, cum să spun, încoace față de ce am relatat mai înainte, în care evenimentele s-au mai modificat, pentru că pe Terra nu coexista doar reptiloi și Anunnaki și umanii, adică noi, care suntem cu corpul uman. Nu era doar bătălia de care să dețină teritoriu și care să supună și să facă mai multe corpuri umane ca să fie forță de muncă. Mai sunt și alte rase care erau aici pe Terra sau au venit și sunt la fel, ca să spun, care au venit și au adus un fel de alt suflu în istoria și în conștiința de aici. Evenimentul cu răstignirea văd un fel de răzbunare puternică. Nu știu la care întrebare să răspund. Mă interesează modalitatea. Cum s-a transformat acest eveniment de înviere să fie sărbat ca sărbătoarea Paștelui? În momentul când se vede învierea, se vede o hologramă care este introdusă
Înțelegi? Nu este palpabilă. Se și știe că s-a relatat în textele biblice că nu puteai, că îl vedeai, dar nu-l atingeai, că cum să spune că au mâncat. Nu este, totul este ca într-un film, ca o apariție holografică. O proiecție, da? O proiecție, dar foarte bine conturată, care s-a pus, cum să spun, tot în conștiința umană. Este nou suflu, ca să spun așa. Dar acești pleiadieni care erau aici, nu că au venit atunci brusc, n-au venit brusc. Că de asta spun evenimentele de când relatai cu apele și până în prezent, normal că s-au mai schimbat și mai sunt și alte rase care conlucrează pe aici, pentru că pleiadienii au fost un fel de negociatori între aceste două facțiuni. Anunnaki cu reptiloizii, de un fel de acord. Înțelegi la ce s-a dorit. Dar tot fiecare își vedea propriul interes. Ăștia au venit cu un alt suflu către populația de aici, să spunem. Că a fi infuzat și s-au înțeles mult mai bine cu rasa reptiloidă. Într-o oarecare măsură au fost mai inteligenți. Pe partea exact ca avocatul care știe să manipuleze din cuvinte pe evrei, să spunem așa. Iar punerea în scenă a sacrificiului uman arată încă o dată că numai prin sacrificiu ești cum sunt ei. Cred că nu știu să mă exprim. Caracteristica lor principală este agresivitatea și vărsarea de sânge. În continuare, prin acest sacrificiu uman, se reliefează sacrificiul și agresivitatea și tortura. La ce nivel? Deci Esența tot lor. un ritual. Esența lor. Nu contează cine este. Înțelegi? Cine a fost și pe cine sacrifică. Oricum se practică aceste lucruri și s-au practicat dintotdeauna. Că pe ascuns, că pe față s-au practicat. Ce o să se nască ca și întrebări dacă a fost Isus sau n-a fost. Nu aparține acest Isus nici rasei reptiloide, nici rasei Anunnaki și pleiadienii. Au creat un eveniment în care, cum să spun, acel eveniment și moment în care Isus a căzut, de asta spun, e în sensul a căzut pradă acestor. Pradă, stai că cred că nu-mi vin toate cuvintele. A intrat cu bună știință în acest ritual. Conștient. Da. Pentru că ei vin și aduc un alt suflu asupra conștiinței umane. Înțelegi? Dar aici se percepe o negociere între rasa reptiloidă și pleiadieni. Dar mai vicleni au fost pleiadieni în sensul de avocat mai deștept ca ăștia la alții, practic. I-au făcut de aici încolo, ca evenimente, să spunem. Dar, în continuare, sunt pe mână. Pe mână și în prezent. Aceste două facțiuni, să spunem. Pleiadienii cu reptiloizi sunt pe mână. Acest eveniment a fost programat. Mi pare că da. De 3 ori am văzut, da.
Dar pleiadienii au chestia asta de negociere, reptiloizii au chestia de sacrificiu cu supunere și agresivitate. Ei așa sunt. Înțelegi? Acest pleiadian Iisus s-a lăsat modificat ADN-ul lui cu ADN-ul de reptiloid, cum să spun, pentru a prelucra din informația reptiloidă, luându-i informația. Pentru că dacă ne uităm în ceea ce se regăsește, când există o hibridare, ăla care te hibridează spre a ție informația din ADN-ul tău. Aici a fost șmecheria. Pleiadianul s-a lăsat hibridat tocmai pentru a prelua din informația rasei reptiloide, dar știi cum să spun? Sacrificiul respectiv a avut loc ca eveniment, dar a avut un scop în sine. În momentul când te lași hibridat atât de puternic, că de-aia s-a relatat că nici durerile parcă nu le-a simțit ca un uman normal. Păi avea deja hibridarea făcută, dar a făcut-o cum să spun, din alte puncte de vedere, nu care le credem și le știm noi. Sunt mai deștepți, așa ca să zic. Și totuși, din ce cauză acest eveniment astronomic iarăși este preluat? Pentru că în momentele acestor evenimente astronomice, sau cum vrei tu, cum se scrie, nu cum vrei tu, scuze, eu văd, se numește falie, deschizătură, portal. Portalul în conștiința umană se percepe ca ceva rotund, da? Sferic. Aici, în acest moment, este o deschizătură, ca o falie deschisă. Nu arată nimic cerc. Nu e portal. Este o falie, o punte între două lumi directă. De fiecare dată, când sunt echinocții, se văd aceste deschizături. Condiții favorabile pentru... Da, dar sunt chestii naturale în univers. Pentru noi este ceva abstract. Că atâta putem noi să înțelegem. Dar sunt normale. Adică teleportarea se face mai rapid, trecerea dintr-o dimensiune într-alta este facilă, inclusiv cu corp fizic. Fizic nu ca al nostru. Nu fizicitatea 3D. Cu toate că nu. Cu teleportarea se face tehnologic. Se făcea așa cu 5.000, nu, 3.000 de ani. Era prin extracția aceea, prin, cum să spune, te extrage cu niște, văd lumini așa de culoare alb-albăstrui. Dezintegrare și integrare? Da, cam așa se vede și acum, dar acum e altfel de tehnologie. A fost momentul prielnic pentru ce? Pentru a... Da, să știi că în momentul acela pe cruce nu era umanoid. Era un corp uman, în interior era un reptiloid. Acum, în momentul ăsta m-am dus și m-am apropiat mai tare să văd, pentru că așa din neauri tot percepeam că totuși Iisus îl vedeam, înțelegi, îl vedeam înainte de eveniment, de ce fix în momentul sacrificiului nu mai era? Și apare alt corp
cu identitatea lui și în interior se percepea reptiloid. Cine a schimbat? Așa trebuia să fie, nu cine a schimbat. Așa au fost... Făcute. Reptiloizii, pe ți-am spus că aici este un negoț, o negociere, să zic. Chiar dacă Iisus s-a lăsat interfera, să spunem, dar are procentaj mic din ADN reptiloid. Nu, că nu acceptă, adică nu e vorba de neacceptare, ci de această lăsare de interferență și de acceptare a acestui procentaj mic de ADN este tocmai, cum mai spune, strângerea de mână dintre cele două facțiuni, pleiadiană cu reptiloizi. Ai înțeles cum se spune? Înțelegerea, acordul. Și se pun bazele înțelegerii lor pe viitor. Cum are loc transformarea acestui eveniment într-o sărbătoare? Paște. Paștele care se sărbează și până în ziua de astăzi. Prin impunere. Și n-au făcut-o decât evreii. Și atâta timp cât dogma este la bază evreiască, chiar dacă noi ne numim aici creștini, ceilalți catolici, ceilalți, nu mai știu cum să numesc, baza este evreiască. Baza este evreiască. Ei așa se sărbătoreau. Păi dacă sărbători sacrificiu. La noi cuvântul, cum să spun ei, nu. Ei au transformat ritualul și sacrificiul la nivel de sărbătoare, atât de că de-aia spun că încă o dată apare iarăși cupola aceea și pătura aceea energetică neagră, atât de mult prostește omenirea, încât crezi că sărbătorești un ritual de sacrificiu și mânjirea aia cu sânge care încă se mai practică. Adică se efectuează... După ce se taie animalul, da? Da. Tot se efectuează un ritual impus. Este la bază un ritual impus. Și ritual de sacrificare cu sânge, care este ceva foarte... specific rasei reptiloide, da. Și acum să ne întoarcem la pâine și la vin, care se dă drept corpul acelui care a fost sacrificat. Vă observ că nu are legătură cu asta. Nu, are legătură cu îngriderea glandei pineale și nedezvoltarea conștiinței umane. Și vinul este, de fapt, cum să spun, asta, nu știu cum să spun, nu e că e mit. O poveste creată, croșetată, să spun. Dar, de fapt, lichidul este informat. Vinul care ți-l dă popa, să spunem. Nu vinul care îl bem noi de descânticul acela, da? Este descântat, nu? Da! Apa este foarte bună conductoare și informată. Când am văzut sticla, m-a făcut să râd. Bine, Elena, atunci vezi care este scopul acestui product, pâine, pentru noi. Același lucru. Menținerea conștiinței în nedezvoltare. Stai așa umflat ca o gogoșică și în creieraș. Și ne întrebăm ăla de ce nu poate să vadă, să înțeleagă. Grâu este un product care este special pentru asta adus. Care menține informația de înfometare în
în, cum zice, genom? În genom. Da, din ce e făcut. ADN. Cromozomului, din ce e făcut, Da, da. da. În ADN-ul lui, să spunem, este informația de bază în fometare. Asta văd și eu acum. Nu știam nici eu asta. Bine, n-am știut multe din ce am văzut pe aici. Grâu echivalent cu foamea, da? Păi da, îți creează dependență și cum se spune, își creează și... Nu că ne creează foame, că oricum ne-o Nu, creează. oricum, ne insuflă. Da. Mai sunt și alte ingrediente la producerea pâinii? Care Care în timpul conlucrează servării. la... Băi, nu, că s-a folosit doar grâul și apa. Mhm. E suficient. Alimentul de bază pentru toată populația Terei. Simplu. Copturile și ouăle roșii care se servesc. Asta cu ce spui tu cu copturile, asta e modernismul deja. Nu are treabă legătură cu sărbătoarele. Nu. Se spune că acolo unde a curs sângele de pe cruce erau pietrele alea sau nu știu, cineva adusese ouă albe și a curs sângele. Astea sunt poveștile create. Ou în sine are legătură cu ce? Cu nucleul. Ou se folosește și în ritualuri de curățare de energii malefice. Ou iarăși înseamnă viață și suflet, poți să spui. Și s-a folosit sângele pe acele ouă, face parte din ritual. Cum să taie găina sau cine mai folosește animalul, pasărea, aici a folosit ou în ritual. Și aici văd că, de fapt, substratul are legătură cu supuși, înseamnă, când văd ouăle, supușii mei, văd în generații, din generații copiii, ce se naște din aici încolo, toți veți fi supuși sub aceeași egidă, nație. Asta se vede în spatele cum să zic, semnificația ezoterică a ouălelor roșii. Prin ritualul de sacrificiu, că ou înseamnă viață, dar de fapt reliefează următoarele generații, raportează la copii, generațiile viitoare, următoarele vieți îmi vor fi supuse mie. Care este principala informație care se impune la această sărbătoare? Paștele. În momentul când ai spus cuvântul Paștele, am auzit cuvântul tăcere. Așa se vede. Tăcere. Supun. Și se vede ca și cum te reduce la tăcere acest ritual. Are loc cu conștiința. Are legătură cu conștiința, pardon. De ce cauză până la sărbarea Paștelui are loc, se impune Doliu. postul? Aici este o credință din spălarea sângelui. Ca să... În momentul când, cum să spun, există acea puritate a trupului și în momentul când accepti
cum să spun, ritualul lor, prin ingerare sau ce mai contează, intră pe teren mai curat, să spunem. Din ce percep, postul nu are legătură cu Paștele sau cu Crăciunul. Nu are legătură cu asta. Se vede clar că nu are legătură. De ce se numește postul mare sau postul Paștelui? Este doar o chestie impusă de către religii, mare, mic, mijlociu. Această, nu știu cum să o definesc. Acest lucru nu este adus nici de evrei, nici de reptilieni, este de pleiadieni adus. Ți-am spus că atunci s-a făcut așa, s-au semnat niște acte, adică un acord diplomatic între două mari nații. Elena, la 3, primește informație legată de focul sfânt. 1, 2, 3. Care este semnificația lui? Nu văd niciun foc sfânt. Mi apare nicio idee. Nu se extrage focul sfânt? De unde se spune? Ce înseamnă sfânt? Care nu te arde? Nu se deschide nicio imagine de nicio sfințenie și de niciun foc. Nu apare nicio imagine a niciun foc sfânt. Nu are loc ritualul de extragere a focului sfânt în Ierusalim? Nu există niciun foc sfânt. Nu există foc sfânt. Este doar o înscenare, da? E un gaz, ce foc sfânt, care e acolo propulsat special ca să se aprindă o mănunchi cu ceva. Nu există foc sfânt. Asta nu se deschideau imagini. În momentul când ai spus cu aprinderea, am văzut gaz creat. Și nu vine nimic Se din autoinflamează? cer. E deja făcut dinainte. Gazul în locul ăla, propulsat, înțelegi? Și din punct de vedere chimic se produce inflamație prin ceea ce au ei în chestiile alea. Unul singur se duce să aprindă, restul nu. Este un secret care este păstrat, da? De-aia nu înțelegeam de ce n-apare nimic și eu mă uitam după care foc. Asta a fost provocarea. Vezi și cuvântul sfânt de ce nu apare? Ce înseamnă sfânt? De neatins. Bine, Elena. La 3 te deconectezi de la tematică. 1, 2, 3. Elena, am ajuns la finele sesiunii. Rupem toate legăturile, conexiunile de la toți, de la toate energiile și entitățile cu care am contactat. Ne curățim de toate reziduile energetice străine din această sesiune. Ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot. Ne ridicăm nivelele energetice și vibrațiile până la maxima posibilă. Și la 3 te întorci aici și acum de unde se aude glasul meu. 1,
Partea subliminală revine la corpul fizic, aducând energie, forță, potențial. Te simți liberă, te simți împlinită, te simți energică, te simți fericită și te simți cea mai iubită. 2. Corpul fizic e mai tânăr, e mai sănătos, e mai dinamic. 3. Ești aici și acum. Elena, îți mulțumesc mult pentru participare la investigație. Da, a fost foarte interesant. A venit o rază de soare și nu vedeam bine. Da, a venit un alt timp. Un alt timp pentru noi toți, inclusiv pentru tine. Îți mulțumesc mult și mulțumim tuturor celor care ne privesc. Ne luăm rămas bun. La revedere, numai bine. La revedere! La revedere!